Avem aceste task-uri cu aceste deadline-uri. Întrebarea este, în ce ordine ne apucăm să le facem? După prioritate. După prioritate. Ce înseamnă prioritate? Deadline. După deadline. Prioritate înseamnă deadline. Deci ăsta e primul task. Trebuie să fie gata aici, mă apuc prima dată de el, da? Da. După aia de ăsta, după care de ăsta, da? Ce lipsește din povestea asta? Dacă task-ul ăsta durează să-l fac 2 zile, da? Are sens să mă apuc așa, da? Da. Dar dacă task-ul ăsta durează 4 zile. Deci ordinea în care le fac, contrar părerii generale, nu este deadline-ul, ci este start date-ul. Asta e un lucru foarte important. Al doilea lucru important este legat de ceea ce numim dependencies. Adică, să zicem că avem task-ul ăsta și task-ul ăsta, da? Task-ul 3 nu poate începe decât când e gata task-ul 2, da? Dacă zugrăvesc, întâi dau cu glet, aștept să se usuce, nu pot să dau cu lavabilă până nu s-a uscat gletul, da? Și l-am finisat ce fac eu acolo, da? Ce se întâmplă dacă eu nu respect deadline-ul ăsta? Se întârzie. Tot proiectul. Ce metodă am putea folosi noi să ne dăm un pic de respiro, să nu depindem fix în fiecare zi să facem ceva?